Mamă, ce periculos e ochii, cu mărâie. Așa, Gabi, scarpi noi. Hai, stai și tu. Tu tare rău. Stau. Unde? Vai de-al dracu. Ce? Ei. Da? Bine. Alt ginere. Cum îl cheamă? Mișu? Mișu îl cheamă. Bine. Unde am fost cu carne? Și cu ginerele, cu lemnele? Bine. Băi, ce figuri sunteți. Cu puța în sus. Mamă, ce periculos ești. Mamă. Țucă-vă, mama, pe voi de frumoși.